acest moment, care au fi problemele cele mai importante în DVSL? Nu sunt nou în ale politicii, am lucrat cu politicienii dar nu am făcut politică, efectiv. Acum am ales să intru în PMP ca m-am regăsit puțin, este mai aproape de mine și unul dintre fructele mele preferate e mărul. Luând în considerare, ca răspuns la întrebarea dumneavoastră legat de problemele DVSL-ului astăzi, ele sunt multiple, începând de la fondul funciar, locuri de muncă, curățenia, salubritatea lasă de dorit în toată comuna. În general, ne cam asemănăm cu majoritatea localităților din județul Mehedinți, ca să zic așa, să nu fac o comparație la nivel național. Dar cred că la nivel național ne comparăm cu toată lumea. Totuși este o comună mare, este aproape și de Severin, dar și de frontiera cu Serbia. În ce stadiu de dezvoltare se află comuna și în ce stadiu de depopulare? Pentru că știm că localitățile rurale se depopulează. În decursul anilor, satele s-au depopulat și DVSL-ul foarte mult. Sunt, de exemplu, localități ale DVSL-ului, Bistreț, Scăpău, chiar și DVSL-ul, care au o depopulare foarte mare. Ori au plecat tinerii și n-au mai revenit la casele părintești, bătrânii nu mai sunt printre noi. Una dintre, cred eu și este generalizată, motivele pentru care pleacă tinerii este lipsa unui loc de muncă și asigurarea unui trai al familiei, să poată să-și asigure viitorul copiilor. Din punct de vedere al dezvoltării, comuna DVSL este puțin dezvoltată din punct de vedere al serviciilor. Am fost una dintre primele comune în 2008 care au accesat fondurile europene pentru alimentarea cu apă și sistemul centralizat de canalizare. În satele Batos, Tizmana, asfaltare, au fost prioritar Batoțul și Tizmana, pentru că Batoțul de peste 60 de ani se chinuiau să scoată apa de la 45 de metri din 5 fântâni, din care doar 2 sau 3 erau foarte bune. Restul erau și apă puțină și nu era potabilă. Și atunci fostul primar în funcție, Mimiș, împreună cu mine a demarat acest proiect și l-am implementat până la sfârșit. În ceea ce privește școlile, iar la fel am participat la modernizarea școlilor împreună cu tot fostul primar Drocan. Prin fonduri europene, prin POR, am obținut reabilitarea școlilor din Scăpău și din DVSL, unde era o problemă cu acoperișul, că ploua în cancelare și în capul elevilor. Restul s-au mai făcut și se vor mai face și asfaltării și modernizarea ale căilor de acces și canalizări și alimentări cu apă, pentru că asta e obligația administrației. Nu? Este în atributul esențial al administrației și al primarului în general și al Consiliului Local ca cetățenii comunei să aibă asigurate toate utilitățile. A fost o vreme când comuna DVSL era cunoscută și din perspectiva agriculturii și a zootehniei. Ce s-a întâmplat cu zootehnia din comună, cu acel complex și dacă ar mai putea vreodată oamenii să facă și agricultură, totuși, pentru că terenurile sunt prietene?
Da, din informațiile pe care le dețin, într-adevăr, a existat prin anii 90, până spre finalul anilor 90, a existat un complex de îngrășare a taurinelor și era foarte renumit. Am înțeles că se puteau aduce la îngrășire undeva între 800 și 1000 de capete pe serie. Ce s-a întâmplat? Fostul primar Drocan, pe acolo, fiind în Consiliul de Administrație, nu știu, la contabilitate, nu știu, au vândut toți taurii și n-au mai repopulat. Banii nu știe nimeni ce i-a luat, în ce conturi s-au dus, unde s-au dus și au lăsat de paragină întregul complex. Poate nu era rentabil. Da, din punctul de vedere al lor, probabil. Și a zis că nu e rentabil și îl închidem și îl terminăm. Din ce am înțeles, nu e chiar așa, era rentabil, dar conjunctura momentului de atunci a dus la închiderea lui. Au lăsat în paragină întregul complex, a luat fiecare ce a vrut acolo. El se pretează din nou, acea platformă se pretează la altceva, dar nu se mai poate face îngrășare de taurine în acea zonă pentru că nu ne permite legea sanitar-veterinară, nu mai permite ca să fie aproape de localități. Dar zona este foarte propice, sunt foarte mulți tineri care au animale pe raza Comunei de Vesel, dar în preponderent au ovine și caprine. Vaci și, eu știu, tăurași la îngrășire nu mai au foarte mult. Chiar am înțeles acum că la Bistreț, dacă mai există, era o cireadă acolo care făceau cu rândul și mai există una sau două vaci care alea le țin așa, acasă. Și Dacă ne îndreptăm privirea către satele Batoți și Tismana și către peisajul frumos din acea zonă, am putea vorbi pe viitor și de turism, asta în linii mari, așa, dacă se pretează cu siguranță. Pentru dezvoltarea turismului. Cu siguranță. Mă refer, de fapt, la turism, nu afluență de turiști care să viziteze satele, ci la construirea de pensiuni, case de vacanță. Cu siguranță este o zonă care se pretează la turism, la fel ca și zona montană. Este o zonă în Comuna de Vesel, acolo, Batoți, linie, cum îi zic ei, la linie și eu știu ca denumire de Dunărea Mică, ei spun la linie. Acolo este o zonă în care se pretează și e ceva asemănător unei zone montane. E foarte multă verdeață, foarte mulți copaci, pădure, împrejmuită de pădure, zona respectivă. Deci s-ar preta și se pretează pentru așa ceva. Sper că se vor îndrepta către această zonă investitorii în turism, să-și achiziționeze terenul și să devenim un punct important pe harta turistică europeană. Iar dacă ne referim la Dunăre? La Dunăre și cu atât mai mult. Vă dați seama că fiind și vecină la Dunăre și cu pescuitul sportiv și cu aia, ceea ce e atracția, nu știu, atracția momentului. Din câte observ că toată lumea e nebunită să meargă la pescuit. E o zonă nemaipomenită acolo, la fel, de a desfășura activitatea de pescuit sportiv. Aș vrea să vă mai întreb, totuși, ce îi lipsește astăzi Comunii de Vesel? Evident, s-au făcut foarte multe lucruri acolo, s-au atras fonduri europene, dar ce mai trebuie Comunii de Vesel pentru a deveni atractiv? Pentru a aduce tineri acasă, de exemplu? Comunii de Vesel trebuie, în primul rând, atragerea de investitori pentru crearea locurilor de muncă. Este prioritar pentru mine acest proiect și voi spune toate la timpul lor când voi demara campania electorală în adevăratul sens al cuvântului. Da, spuneați că ați mai făcut politică într-un fel sau altul, dar mai mult administrație. De ce Partidul Mișcarea Populară?
Așa cum am menționat și la început, eu am mai fost curtat de partidele de pe șecherul nostru politic, așa, și am ales PMP-ul pentru că este mai aproape de idealurile mele, este mai aproape de modul meu de a gândi și comportamentul meu prin statutul lui și prin oamenii pe care i-am găsit aici și sunt oameni cu care eu am mai avut și colaborări și înainte și unii dintre ei chiar îmi sunt prieteni. Și atunci am cântărit puțin și am zis că e mai bine la PMP decât oriunde în altă parte. Constituie un avantaj faptul că dumneavoastră cunoașteți administrația locală, oamenii trebuie să știe că ați fost secretar acelei comune, o funcție foarte importantă în ecuația administrativă. Va conta acest lucru? Eu cred că va conta foarte mult acest lucru și nu... Ca experiență în administrație va conta foarte mult. Vedeți dumneavoastră, viitor primar care vine nou în administrație, în vremurile astea tulburi, până pricepe puțin cum merg rotițele, cum merge angrenajul administrativ, pentru că să nu credeți că e foarte simplu nici acolo, până înveți oamenii, până te învață oamenii, până vezi problemele care sunt reale. Eu unele dintre ele, dacă nu pe majoritatea, le știu acolo, știu cam și de unde să încep și ce vreau, ce finalitate. Mă apucasem și când lucram ca secretar să încerc să îndrept lucrurile, în special la fond funciar, dar e puțin mai complicat. Comuna de Vesele e puțin mai complicată, e o încurcătură administrativă, nu este nimic altceva. Și atunci, lăsată de 30 de ani nerezolvată, să vii după 30 de ani să rezolvi, să iei de la zero și nu poți să faci peste noapte. Nimeni nu poate să facă peste noapte. Dar pas cu pas se fac. Numai că îți trebuie o strategie și să știi de unde să începi. Ceea ce unul nou, cum se vehiculează că va apare o persoană nouă pe eșichierul politic, e cam greu să priceapă de la început, din primul mandat, să poată să facă foarte multe dacă se blochează acolo. Mai transmiteți? Le transmit să aibă încredere în mine, să fie alături de PMP în campanie electorală și la vot, în ziua votului, cum se estimează că va fi pe 27 septembrie, să aibă încredere în mine totală. Toți, majoritatea care mă cunosc, să ducă mai departe, să comunice la cetățenii comunei, cei care nu mă cunosc chiar atât de bine, să spună, să mă prezinte și să mă reprezinte așa cum sunt eu. Ei mă cunosc și nimic mai mult. În rest, le doresc sănătate și forță de muncă și să ne vedem cu bine.